don't worry everybody, just a power cut. Azi mergem la un muzeu la care nu m-aș fi gândit vreodată în viața mea că va prezenta interes pentru mine, cel puțin Muzeul Poștei. Nu sună deloc interesant, însă am citit descrierea pe site-ul lor. O să inserez undeva aici descrierea pentru că nu mi-am amintesc, însă sună foarte interesant. Ce mi-a atras atenția în mod special este un tren, ceva de genul acesta, nu am înțeles prea bine. Ieri am intrat, am cumpărat bilete, am zis hai să mergem. Mai ales că în scurt timp urmează încoronarea regelui și deja am văzut tot pe site-ul lor că au ceva, cum le spune, timbre noi cu noul rege, vedem exact ce și cum. Așa că da, cred că va fi o chestie interesantă, ceva diferit, nu am mai fost în viața mea la muzeul unei poște. Bineînțeles că trebuie să și mâncăm ceva, vedem, nu am plănuit nimic din acest punct de vedere, nu știu ce vom mânca. Vreau să încerc și un desert, sunt tot așa prin centrul Londrei câteva locuri interesante. Vom vedea pe parcurs unde, ce facem, unde mergem. Dar prima oprire va fi muzeul. Mă termin de pregătit pentru că în doar jumătate de oră trebuie să ies din casă și ne vedem la muzeu. Thank you. Welcome to Mailway. You're about to explore some of London's hidden underground postal railway. As we explore, we'll be going back in time to see tunnels, loading... We seem to get ourselves in the news a lot in the 90s. It didn't hurt that Bruce Willis made a film down here called Hudson Hawk. In the 80s we had our 60th anniversary. Along with that we had a new brand and finally some new trains. The railway was bombed several times. This station suffered the most damage when it was hit in 1943. Amazingly, the railway was back up and running the very next day. That reflected how vital the railway had become. The tunnel off to the left leads to Liverpool Street Station, where mail was transferred to the main railway network. Don't worry everybody, just a power cut. Ray, can you explain? Power cuts happen from time to time when the railway was operational. With less than 60 seconds to unload and reload. I hope you've enjoyed your tour of London's hidden postal railway. It was unique. How was it? Don't need your pity, don't need anything from you. You made me someone I'm not. You made me realize what I got. Don't want your sympathy, your eyes so full of tears. I got my friends who got my back, so don't pretend you're all I have. You can't come crawling back here no more. First you love me, then leave me, then say you're lost without me. I found myself without you, I'm sure. Look at me now, I survived, so don't you worry about me. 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 Ooh, baby, don't need you to love me, so you shouldn't worry. Hey, baby, I got all that I need, so don't you worry about me. I'm living it up, I'm taking it high, yeah, I'm living it up without you. Ooh, baby, I got all that I need, so don't you worry about me. Un lucru pe care l-am găsit impresionant a fost cum funcționa oficiul poștal ambulant, care a fost înființat în 1838 și a fost folosit până în 1971. Să vă explic. Trenul mergea, de exemplu, din Londra în Manchester, iar în acest timp câțiva angajați sortau scrisorile pentru toate orașele prin care trenul trecea, ceea ce încercam și eu să fac aici, în acest simulator. După ce scrisorile erau sortate, ei le puneau în aceste genți de piele pe care le atârnau
cu ajutorul unui cârlig undeva în exteriorul trenului. Când trenul trecea prin stație, nu era nevoie ca acesta să oprească, s-ar fi pierdut timp. În schimb, erau plase care prindeau gențile din mers. Același lucru se întâmpla și cu scrisorile care trebuiau colectate din orașul respectiv. Gențile cu scrisori erau atârnate pe niște stâlpi, așa cum vedeți și aici, iar trenul avea plase care colecta gențile din stații. Foarte bine gândit și organizat, fără timp morți, nu credeți? Acum că am aflat istoria Rail Mail, ne vom îndrepta către o altă clădire unde se află Muzeul Royal Mail pentru a trece prin toată istoria, începând din 1500, când acesta a fost înființată, și până în zilele noastre, care de asemenea este și foarte interactiv. My friends say, get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise. Get out of what you call home, your name is written in the sky. It might feel just like you're on your own, but baby, it's another lie. Remember you were made. I try to work, but it doesn't work. I try to say something, but there's no word. I try to justify my actions, less reactions, heart beat raising. Oh, it doesn't work. Nu știu ce-mi imaginam eu, dar nu este deloc ceea ce am crezut că este un muzeu al poștei. Nu mă așteptam să-mi placă atât de mult un muzeu al poștei, adică ce poate să fie interesant la un muzeu al poștei. Ca să înțelegeți cum se desfășoară toată treaba, sunt două clădiri separate. Prima dată trebuie să mergi în clădirea cu trenulețul. Trenulețul e, sincer, un trenuleț de jucărie. Am așteptat acolo trenul. Când a venit, m-am bufnit râsul, sincer. Mi se părea așa amuzant să văd oamenii care coboară dintr-un trenuleț de jucărie. Dar da, am căput în acel trenuleț de jucărie și am avut un tur de 15 minute. A fost super interesant. Cred că am rămas ultimii aici. Dacă ați ajuns până la acest minut, deja am inserat cu siguranță tot ce s-a întâmplat acolo. Din acel trenuleț am coborât și am mers într-o cameră. E o chestie pe care am observat-o de fapt la toate muzeele din Londra, că au această chestie de interacțiune. Interacționezi foarte mult, faci lucruri. De exemplu, în această cameră am avut un job a unei persoane care lucra pe un tren și trebuia să sorteze scrisorile în timp ce trenul mergea într-o tură de 8 ore sau ceva de genul acesta. Apoi erau tot felul de obiecte care chiar au fost folosite, de exemplu trusa de scule pe care oamenii o foloseau ca să lucreze și să mențină tot acest traseu. După care am venit la expoziție care se află într-o altă clădire și am văzut la fel toată istoria de când s-a deschis poșta. Am trimis scrisori dintr-o parte în alta, mi-am făcut timbru personal, recomand, e foarte interactiv. M-am simțit ca un copil, efectiv eram într-un joc așa. Dacă m-ar fi adus mama aici când eram copil, cu siguranță eram super entuziasmată, că și acum sunt, apoi pentru copii, dacă stați în Londra și aveți copii, o să le placă maxim. Biletul a costat 16 lire, dar îl puteți cumpăra chiar în ziua în care veniți aici. Nu a fost foarte aglomerat. Bine, astăzi este și vineri, nu știu, un weekend, dar se poate cumpăra și aici, costă cu o liră în plus, deci 17 lire. Am petrecut aici cam 2 ore jumătate. Bun, acum mergem să mâncăm un desert care arată într-un mare fel. O să vedeți imediat despre ce este vorba. Dar până acolo ar trebui să ne oprim undeva pe drum să mâncăm totuși ceva, că e deja ora 5. You must think that I'm a restless case because
I ran away, because I ran away. If you listen to the words I say, you know that I'm okay, you know it's just a phase. Don't think I'm leaving, cause I'm not at all. And if you get hurt, it's unintentional. I just wanted you to realize that I'm the one you like, that I'm the one you like. So where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go? I don't know. Where do we go? Where do we go from here? Where do we go? Where do we go from here? Acum că am mâncat, în sfârșit am energie să vorbesc cu voi. Apropo, cred că am uitat să menționez că au și acolo un fel de cafenea, ceva, nu am stat să văd exact pentru că ei închid la 5 și până am terminat noi de văzut tot, am mers cu trenulețul, am văzut expoziția și foarte multe lucruri interesante în gift shop și m-am uitat o vreme pe acolo până am realizat că era aproape 5 și mai aveau leacă oamenii și ne dădeau afară. M-am cumpărat repede ce am avut de cumpărat și am mai stat puțin afară, dar n-am mai putut să comandăm nimic. Am făcut rezervare la acel loc Italian Bear Chocolate. Ok, Italian Bear Chocolate. Abia aștept să ajung, de fapt, că e ciocolată peste tot. O să vedeți, nebunie. Am făcut rezervare, deci era ora 5 când am plecat când încă eram la muzeu și am făcut acolo rezervare pentru acest Italian something place, pentru că am citit review-uri și cam toată lumea spunea că e super aglomerat și cel mai bine este să-ți faci rezervare și rezervarea trebuie făcută cu cel puțin o oră în avans. Ne-am gândit că vrem să și mâncăm pe drum. Am făcut rezervare pentru ora 6:30 ca să fim siguri că ajungem. Este specificat pe site, nu au cum să țină masa mai mult de 5 minute, deci să nu întârzi. Oricum, rezervarea este doar pentru 50 de minute, deci dacă mai întârzi 10, deja... Și pe drum am găsit, chiar lângă acest parc în care suntem acum, un burrito restaurant, ceva. Ne-am uitat pe Google și aveau review-uri foarte bune. Tot timpul facem asta, adică mereu unde vă duc, am rezervat, am verificat review-urile în avans, să fiu sigură că e ceva bun. Și da, foarte multe review-uri bune, cel mai bun burritos din Londra, bla bla bla. Eu nu am mâncat foarte multe ca să zic că pot să fac o comparație, dar cred că ăsta a fost cel mai bun din toate pe care le-am mâncat până acum. Mai stăm puțin în parc, că mai avem vreo 20-30 de minute până la 6:30 și facem doar maxim 10 minute mers pe jos. În câteva secunde vă arăt cea mai tare... Dacă vă iubiți ciocolata, asta e locul probabil în care trebuie să ajungeți. Dar nu vreau să vorbesc mai devreme decât e cazul, mergem acolo, vă arăt și revin cu impresiile după că... Na. N-am crezut vreodată că voi spune că acolo era prea multă ciocolată și n-am putut mânca. E primul desert din viața mea pe care nu-l termin. N-am găsit ceva care să zic doar dacă nu mi-a plăcut. Dar ăsta mi-a plăcut foarte mult. Asta e problema. Dar porțiile prea mari. Nu m-am așteptat să fie așa mare când am comandat. Eu văzusem ceva în vitrină cam așa. Dar tortul pe care mi l-au adus ei era cam așa. I-am trimis pozele lui sora mea și m-a întrebat dacă ți-ai comandat tot tortul. Nu, aia era doar o felie cu triple chocolate. Cred că asta a fost prostia pe care am făcut-o, că am pus triple chocolate peste orice, da. Într-un fel asta este și ideea de show, să arate într-un fel, într-un alt fel, să spunem așa. Da, dar nu poți mânca. Deci ceea ce recomand eu, ca să nu fie o risipă, și ce aș face dacă mai merg acolo, este să nu mai pun triple chocolate sau poate triple chocolate pentru ciocolata caldă, care apropo este
cea mai bună ciocolată caldă pe care probabil o să o găsiți ori. Simți toată crema aia de ciocolată, nu știu, nu se compară. Nu mai zic de aia la pliculeț, n-are nicio legătură, dar ciocolata de foarte bună calitate. Mi-aș lua probabil o cană mică, cea mai mică, asta era medie, se poate și mai mult, da. Probabil mi-aș lua o cană mică cu triple chocolate și pancakes, de exemplu. Pancakes mi s-a părut un echilibru destul de ok. Mi-a plăcut că aveau și căpșuni și căpșunile au fost ca o gură de apă în deșert. Ciocolata albă m-a impresionat pe mine pentru că nu place de obicei ciocolata albă, o evit. Dar asta mi-a plăcut cel mai mult din toate felurile de ciocolată. Era ciocolată albă, simplă și ciocolată neagră, care nu m-a dat pe spate deloc, dar mie în general nu-mi place ciocolata neagră, așa că... Na. Dar am rămas foarte plăcut impresionată de ciocolata albă și mă gândeam că dacă aș mai merge acolo, probabil ar spune că vreau doar ciocolată albă. Însă nu mi-aș mai comanda. Felia aia de tort mi se pare potrivită pentru vreo 10 persoane, sincer. În total, pentru ce ați văzut acolo, pancake cu felia de ciocolată și ciocolată caldă, a costat în total 25 de lire. Punctul meu de vedere e puțin mult, dar mă gândesc că mi se pare mult pentru că nu am putut să mănânc și să beau mai nimic de acolo. 3 sferturi a fost o risipă, deci când plătești 25 de lire și consumi de 5, nu prea, oricum, foarte bun, însă data viitoare știu ce să fac și asta vă recomand și vouă. Cam asta a fost experiența cu acest loc. Culmea că nu mai am nici energie, ciocolata ar trebui să însemne energie, dar probabil pentru că a fost prea multă s-a întâmplat exact opusul și mai am puțin și adorm aici. Un singur lucru vreau să vă mai spun. Poate ați observat că pe biletul de intrare de la muzeu scria valabil pentru 1 an de zile. Este valabil 1 an de zile doar pentru muzeu, efectiv, deci una din clădiri. Partea cu trenulețul nu poți să mai mergi din nou decât dacă plătești un alt bilet de 16 lire. Eu vă mulțumesc că ați stat cu mine până la finalul videoului. Nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru că mă ajută foarte mult. Noi ne revedem data viitoare într-un alt video.